Bă, Eu mi-au copacul ăsta de la deal. bă, am uitat să pornesc filmarea. Da. O să ne jucăm Minecraft și cu încă doi prieteni pe nume Daniel și Ionuț. Bun, și eu, da. Da, am uitat să pornesc filmarea, scuzați-mă. Dar, hai că suntem. Unde sunteți, bă? Eu sunt la deal. Eu sunt mai pe multe. Hai că fac eu un crafting table. Eu sunt la coordonată 10 cu 103 cu 12. Avem și coordonate? Da, și zile. Bun, deci ne zicem coordonatele că nu. Bă, dar stai eu. Stai că... Stai. Și o să facem seria asta până ce o să batem dragonul. Vreți să batem împreună dragonul? Da. Mamă, dacă Și putem. cu Nota și cu Albert. Păi da, o să mai fie încă 2 player, da. Am uitat să Acum nu introduc se joacă, asta. acum se joacă Roblox. Da, Block Street. Eu am 37 de lemne. Și nu ne interesează. Bun. Ăla-i copacul meu. Bă, deci, seria aia când am bătut dragonul a fost foarte faină, bă. Mai ales la început. Bă, Daniel, mai știi atunci când a zis Luis că nu îi se încarcă și tu ai zis pentru că ești nu. Bă, deci ce amintiri, bă. Dar din păcate s-a dus, da. Noi ne facem o casă, adică o bază secretă, nu? Nu. Atunci de ce facem așa? Păi, sap, stone. Bă, du-te, bă, că e a meu. Oh. Scuzați că am Gera, dar... Cum ai zis? Gera. În fine. Da, ce? Nu-i bine. În fine, dar... Să știi Un topor de lemn. că noi nu suntem adulți. Da. Asta nu contează, dar... Păi mulți fac video, dar... Hai că eu am săpat până am 11 căuri și mai am mult. Asta să-mi fac pickaxe de stone, bă, dar ce e asta, mă? Nu suntem, nu, bă. Îmi fac și sabie și un topor. Eu nu găsesc căuri. Na, bravo ție. Stați un pic că pun un pic pe pauză și ne revedem. Da, să face seară. Avem probleme mari. Căuri, am găsit căuri. Dar eu le iau. Da, ia. Eu îmi fac torțe, bro. Cum? I-am uitat cum să fac torțele. Pentru că știu. Nu mai începe, bro. Ok. Așa. Cât căuri am aici? Pune pe pauză ca să... Da, de ce să pun? Bun. Bă, haideți pe afară, bă. Sau stăm în casă? Eu stau în casă după căuri. Eu îmi pun lumini, bă, nu ca voi. Bă, dar eu nu ți-ai săpat în partea mea. Dar pe aici eu am găsit. Eu am 14 căuri. Eu mă duc în jos, minez și mă duc după Iron, bă, din prima, bă. Bă, din prima dată, din primul video să ne facem full armură Iron, vreți? Da. Veniți cu mine. Vreau să-mi echipez pickaxe. Vreau să-mi iau pickaxe și sabie. Bă, dar slab, văd Alex, vii, plin să-mi pui o torță. Că vin. Eu am un stack de torță, deci o să ne ducem în jos. Până când nu mai putem. Bă, da. Bă, ce bine să vezi. Știu. Îmi trebuie 2 pickaxe. Ok, veniți cu mine sau... Da, veniți voi, că mă vedeți când ne-am făcut groapa. Da, stai mă, ca buși, mă, săpăm câte 3. Eu mi-am un pickaxe-ul din... O intra nota 500. Nota! Scuzați. Bă, da, de ce nu vine aici? O intra și Albert. Bă, da, stai să le scriu. Veniți aici la mine. Da. Nu. Am zis nu? De ce?
Salutare, salutare! Bine mă! Dați like. Lasă-mă, vorbim cu tu în Hai să-l locul bătem meu. zombie. Bătem zombie. Am omorât. Eu mai mult. Like, bine mă, da, subscribe mult. și like. Bă, auziți ce vă zice? Știe, bă, Da, mă, da. dați like și subscribe. Da, ziceam... Mai Bă, de eu am mult mai mult de un steak de torțe. și eu am avut, da. Eu am un steak și 32. Deci m-am dus jos. Veniți? Mi-am dau și un căul. Ce mă mor? Tot. El nici n-are crucea. De ce ne trebuie cruce? Păi eu așa Asta pot așa. juca. Eu cu cercul nu ăla. pot. Cu cercul. Cine poate cu cercul să fie? Unde e cercul? Păi ăsta, nitele. Ăsta când ții. E ce mai hât cu ăla. Bun, deci revenim cu o mină. Am găsit căul și am pornit Bă. filmarea. Daniel. Da, te bă, să ieși ce prost ai făcut aici. Eu mă duc după Gamer. Bă, să nu-mi iei căul. Alex, unde ești? Bă, cât căul, paradisul căulului, bă. Dar pe unde ai făcut cărarea de la... O să revin cu tot căulul spart. Bă, ce o scris, bă, mergem azi în China. Ce, mă? Bă, Stai că mă Alo. sun mami. bun, am revenit. M-a sunat, nu vă zic cine. Bă, dar du-te de aici. Da, da, nu, ăsta trebuie să pleci la scară, că apoi eu nu mai pot urca până sus. Ce, doamne, dă din cură. Boblander, dă din cură. Ce, doamne? Oprește-te. Mergem în București. București. I'm a baby. Bă, îmi trebuie la mine. I'm a baby. Bă, Mergem în București. Bă, dar zile să vin aici. Bă, Vlad. Eu vreau să fac... Nu. Bă, clipă! bun, stai că pun. Și albert. Pune pau. Hai că nu mai găsim nici o mină, bă. Da, că găsăm noi. Nu ne împiedică nimic. Am găsit dirt. Asta e bine. Nu-i bine. Că la dirt se poate găsi o mină. Vin cu uite la luminii. Bă, dar nu te băga. Bă, dar n-am mă să bagă mine. Bă, dar N-am serios. nu te mai băga mine. Du-te sus. Ai oprit Și apoi- video. Nu. Hai să... Nu, că aici, așa am cu eu Bă. ușa. Hai să vedeți o metodă cum să puteți vedea minele. Bă, stai că nu mi-a mers. Bă, nu Vrem mi-a că mers. vedea la luminii. Iar nu mi-a mers. Vrem cu viteza luminii. Hai că vin cu viteza luminii. Și eu nu-ți vine cu beșină. Scuzați-mă. Hai că pun pauză și când ajung într-o mină, atunci deschid, nu mă mai... Am intrat și eu Am în ea. găsit mină. Am intrat și eu în ea, asta aici. Ne facem casă undeva. Zic că eu... Creeper în spate! Bate-l! Vreu. Bă, da. Iron. Am Hai găsit să- iron. Iron. Da. Bă, dar numai unul. Bro, what? What the hell? Încă un iron. Trebuie să facem casă. Face și nota. Îl aud că face video. Știu. Ah, Bă, stai să sap.
Dacă îi Iron, eu atâta vă zic că e a meu. Nu este. Iron! E a meu, eu l-am găsit. Bun, da, ai grijă. Mamă, că n-au căzut greu. Bă, dar ce mi-e așa bubui, bă? Bă, unde mai Bă, nici bubui nu-i. Deci stai că opresc un pic filmarea și revin. Am găsit o mină mare rău. Serios? Yes. Scrie pe chat că ai găsit. Nu la ce, că călătorim numai noi doi pe aici. Stai, ajută-mă să sparg și eu coulul ăsta, că e mult, bă. Schelete. 2. Eu ți-am zis să nu mergi. Și eu ți-am zis să mă ajuți. Pune-te, pup, să nu te mai vadă. Păi degeaba. Că așa mă omoră dacă stau pe loc. Yes. Adică... Iron, e a meu, să știi. Nu, mai bine nu am nevoie de el, apoi... Băi, arc, mi-o dropa, mamă, ce noroc. Nu fie. Eu mă duc Stai acolo. că fac șile, Dani. Eu mă duc acolo sus. Hai acolo unde am săpat coulul, bă. Să ne punem pup, că nu ne vede nimeni. Oh, no, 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 no. Mai sapă și tu mai încolo, că dacă vin scheleți în eu că mai am 2 inimi jumate. Sapă pișile tot, numai să sap. Nu am crafting table, stai că fac unul și fac părne și ne facem shield, bă. Da. Casa mea o să fie de chiar. Eu nu fac am o casă. Eu fac ca să nu mai aveam de... Alexa e aici. E eu, what the... Bă, Alexa aparează. bă, pune ca să nu... Și... Stai că pun aer. Bă, da, pun tu. Stai că vreau și eu iron. Unul să... Nu să-ți faci un shield. Unul să știi că e a meu. Văleu. Bun, hai că am luat unul. Stai, lasă-mi dacă se mai face unul, că e a meu. Unul fierbe și apoi pe ăștia nu le mai fierbem, că ne trebuie la shield. Dar nu știu dacă Gata, ne eu pot să fac ajunge. și LED. Știu eu. Dai lemne. Da. Mamă, cât ai. Bă, da, faza e că eu n-am mâncare. Stai să le zic, am shield. Am shield. Sper că înțeleg. Am găsit o câmpie. Am găsit o câmpie. Hai să știm de aici, că acum avem și... Bă, dar nu te pune în fața. O câmpie. Hai să spargem tăcăul ăsta, bă, că ne trebuie, bă, că e mult. Pe ăsta de aici. Pentru torță. Mai ales că tu ai multe lemne. Și eu am 40 căul. Am 26 cu. Eu am 43. 44. Un zombie în spate! Și le du. Fuck. Așa. Bun. Mi-a mai trebui un partener, bă. Trebuie să vin eu, dar eu trebuie să renovez un pic aici la casă. Hai că-i ziua unu, băieți. Iupi! Și sunt, deja avem în Clipper Alex. Da, n-am văzut. M-am uitat pe telefonul tău. Bă, zombie, ai grijă. Ai mâncare. Eu îmi fac asta la câmpia asta. Mâncare nu am. Băleu, că nici eu nu am. Și am 2 inimi jumate, nu știu Băleu. cum trăim, dar... Bă, da, tu Mi-au dat carne, zombie. bro. Îți dau? Eu câtă carne Ai am? nevoie, Alex? Dacă am 2 inimi jumate. Da, am doar Carne una. mare. Hai că după așa omorâm mai mult. Am auzit un schelete. Cotras. Parcă. Mamă. Iron cătui. Mamă, el. Iron.
is iron. Găsește. Adică asta e că eu trebuie să... Mamă! Unii furnace-ul e la tine? Nu, Să... nu, e acolo sus. Bă, cum? Nu l-ai luat? Păi eu l-am spart. Ah, păi, nu știu. Stai că mă uit în inventar. Ah, ba Eu da. să... îmi fac... Na, spune-l ca să-mi fierb și eu. O inimă jumate. Să-mi pun ironul la prăjit ca să Deci, pot. Alex, să știi, 6 iron-uri samele. Patriusa mele, bă, și numai pickaxe pot să-mi fac. Eu am găsit 6. Hai, ne-ai de mine. Că am despărțit. Încă un iron. Bă, dar cât iron găsesc? Mama, și mină mare e. Ai, mă, boss. Lavă. Bă, dar cât iron? Imposibil. Gold. Am găsit gold. Creeper. Mamă. Am creeper. Dărină, tic-tac, tic-tac. Boom, boom, boom. Dacă asta fie bă. Bă, eu cu o inimă jumate în mină, bă. Cât căul iron? Bă, fraților, eu cu o inimă jumate în mină. Ce ziceți? Nu zbor, bă. Mamă, cât iron! Da. Când Uite ce aud trebuie el- să fac. Când aud... Fain. Cum trebuie să fac căul, Alex? Ăsta, torță. Dintr-un bă și un Skeleton. cău. Unde? Dintre Nu, ce? nu, că e acolo, n-ai altă mină despărțită. Cău. Dintr-un băț și Aici un cău. Un zombie. Iron acolo jos. Păi, Bă, ai grijă să nu te omoare. dar eu am făcut Îți doi, Alex, help me. 3. I-am făcut așa, un băț și un căul. Ai sabie. Da. Eu nu mă. Văleu. Am topor. Mie nu merge să fac torță. Și ce trebuie să mai fac? Un stick și un băț. Un băț și căul. Uite, unde trebuie să-mi pun stixul? Nu acolo în furnace, în crafting table, mă. Gold. Acolo jos, iron, iese un iron acolo jos, e a meu. Două carne. Ai o carne? Eu? Nu am. Hai că-ți dau una mănânc eu și una o dau ție. O împărțim. Bă, eu, așa. Thank you so much. Bă, de acolo veniți zombie, merem? Da, stai un pic. Unii furnace-ul, că mi-am lăsat iron acolo. Nu știu, dar la mine nu e. A, uite, l-am Am găsit. 16 iron. Hai că s-o prăjit 3. Mai încă unul. Sau tot 5, 8 o să am. Pot să-mi fac chestplate. Bă, tu poți să faci 2 chestplate-uri. Cine? Dani. Du-te că poți să fac 16. Am 16 iron. Nu poți să faci 16 Asta chestplate-uri. trebuie. Dar de unde? O Bă, armură. gold, Alex. Dar pe unde ar trebui Este să gold. vină? De acolo. Enderman. Rost de tot? Bă, nu știu. Da, jos de tot. Scrolează, please. Eu nu vă văd numele. Enderman. Apă, Nu, uite, eu... Alex, îi un Enderman. Uite, uite la el. Am la cineva numele. Nu mai văd. Unde ați mers? Auzi la Albert Nu Sigma știu. Zioles. L-am auzit pe zis. Bă, eu îmi fac un topor de iron, că dacă... Adică eu nu pun topor, căul. ciocan. Și 16 iron. Văd? Ai 16 M-am iron? găsit un, Bă, o torță. Hai câte torțe m-am găsit. Schelete. unde? Dacă eu știu. Hai, mere, mă, În mine. spate, Alex. Pe sus? Stai că nu- Trebuie să mergem. O să merg. Da. Nu mă vede că spun. Uite-l-ai pe Ionu. Ionu! Unde? Că eu nu vă văd. Aici, că În jos. suntem pe pup. Uite, vede? Hai, nebun. Hit. Am murit. M-ați văzut?
nu convine înapoi, că știu pe unde deja. Băi, Cât ai minutul răni s-au 2. făcut? 4. Mamă, 5 iron. Eu nu am iron. Păi dacă n-ai venit cu noi astăzi acolo la casă. Uite că trebuia să fac Yo, asta. ce Păi mină! nici eu nu mi-am făcut. Bă, am găsit o mină, Dani. Și am găsit iron. În mina aia secretă, unde ai văzut scheletul ăla. Bă, da, am Iron, găsit. am găsit iron. Zombie. Cât iron? Oh my god. Oh my god. Bă, what? Nu ne vede ăsta. Bate-l, Dani. Voi n-ați văzut? Încă un zombie. Stii. Hai că pe noi nu ne putem lovi. Iron! Am găsit 6 iron. O dat iron. Un zombie. O dat iron un zombie. Da. What the hell? Creeper. Ai torță. Da. I-am 2. Am mai mult de un stack. I-am 2. Hai cu mine, bă, că eu mai am numai o torță. Alex, am o inimă jumate. Bă, stai să știi. Alex, help. Nu mai am Unde topor. ați dispărut? Fugi! Unde ați dispărut? Ah. Fugi. Că vin. Alex, tu te rog aici, sabia. Bă, da, Bă, nu m-am da cu văzut genul. numele. A, pe aici. Iron! Bă! Pe acolo suntem eu, nu? Pe aici? Eu mă duc pe partea asta la cap. Hai, Alex. Pe aici? De aici cred că e blocat. Nu. Dacă pe Mai aici e pune blocat. torță. Sau? Bă, un lemn. A, nu. Tu l-ai pus. Da. Amu? Da. Dai-mă tu acum să găsește greu. Oh, pe aici e bro. Hai, că am văzut aici. Eu mă duc la furnace. Eu ce departe suntem. Hai. De unde te spawnezi. N-am uitat unde e furnace-ul pus. Hai că acum că am pus torțe nu prea se mai spawnează că n-am. Hai, bă, pe aici. Să mă ajut, că eu spară și căul. Era aproape să mor. Al cine e aia, nu? Am eu. Unde să-l pun? Nu, lasă-l în sobă. Atunci și eu trebuie să fac un crafting. Stai, Dani, să luăm căulul ăsta. Că-i bun, bă, și-i mult. Tu e căul eu iau iron, aici e blocat. Nu mai pune să merg. Nu mai ai. Eu mă duc înapoi să iau iron. Îmi trebuie un zombie, bro. Crafting. Ai grijă să nu mori. Oare să mă mor? Avem... Nu, că... Avem chip inventory? Dar nu se merită, că până și vin. Era destulă Până piață și vin. acasă. Bă, un zombie. Yes. Hai să dăm carne. Cine a vorbit pe chat? Luis. Yes, Dați-o. pentru amândoi. Da, eu cred că am. Eu am 3 bucăți. Și am și un cătof. Bă, Îl prăjim ăla, că e bun. da, bă. Bun, hai că am mâncat. Hai, crește Îi pornit inimile. video? Da, ai pornit. Scuzați că am întrebat, n-am știut. Nu prea mai am vorbit că am... Hai, bă, băieți, Am găsit o nouă mină. din primul video, așa, eu ies să vă fac operator. Vezi că bine, te faci operator. Bă, mi-ar mai trebui o carne de zombie să mai crească un pic. Hai că dau, hai. Mie mi se face iron ca să pot face un... Ia. Voi ce aveți de iron? Eu am un pickaxe și Eu am scut. pickaxe. Bă, unde era? Scut? Da. Cum să faci un scut? Că am uitat. Vezi că mai stropit eu cu Iron. nu s-au livrat. Bă, ore pe unde Nu mergem să fac un înapoi? pickaxe. Pe aici. Dar scutul e mai important decât pickaxe-ul sau? Amândouă sunt Ui, mai importante. bun că, da. Eu să mai mă duc să mai caut iron. Nu pe aici, Ale. Ba, pe aici, nu. Da, pe aici. E, nu pe aici, e șaie. Eu nu pot să fac. Oare să mă Mănâncă arunc? carne.
până... O bucată de la Moxon. Bă, nu muri, bă. Nu am avut. Nu vrei să mănâncă asta. Hai pe aici mai pune niște torță. Dar mănâncă carne de zombie. Stai un pic, că o mină în jos. Hei. Și îmi trebuie 6 ironuri ca să fac rost de scut. Nu. Îți trebuie pentru primul scut făcut? 4. Nu am făcut. Aici, la crafting. Să vă scriu. Pot face 3 scuturi. Am de rezervă scuturi. O ieșit iară. Pentru că nu suntem. Am de rezervă scuturi 2. Eu nu sunt acolo e mina aia. Crafting-ul. Pe aici, da, eu am 2. Uite. Eu nu te duci de acolo, că vreau să vin la tine. Că nu acolo mă duc. Pe unde o reveneam? Cred că pe acolo. Când dacă mergem jos asta. Bă, dar îmi trebuie niște torță, îmi dai? Da, nici câte. Bă, câte ai? Nici 8 și 6. 6 ăla. Nu mai am sticuri. Adică pot să fac. Eu mai Stai că ți-am mai explorez. dat câțiva, hai. Hai că ți-am mai dat câțiva. Și mai rămân cu 50. Ce-a făcut operator, Dani? Mă arunc să mă omor și după aia să mă... Eu mă Nu, dar fă-mă și pe mine, fă-ne pe toți. Cum poți să mă faci? Păi, las că Îl te faci. facem pe Eu mă duc. operator, l-am făcut pe Ionu. Îl fac pe Luis. Și acum îl fac pe tine. Am făcut pe tine. Bă, pot să vă zic ceva. Eu Îmi dau TP la în Ionu. bază la mine să mă duc să am uitat. Am uitat de unde să mă duc pe sus. Bă, dar ce? Da. Bă, Nu faceți asta, nu săpați în jos, da. Ce fac eu e periculos. Mai ales... mă mor o vrăjitoare. Bă, vrăjitoare. Uite eu unde m-a spawnat. Aproape de bază. Cum să râde. Bă, îmi dai niște torță. Vrăjitoare, omorâm vrăjitoarea. Am omorât vrăjitoare. Cine? Am găsit o casă. Am viața de puține. Potion of healing. Nu, be. Deci, Bă, îmi dai niște torță, Dani. how are you? Unde ești? Uite, Bă, nu. Where are you? Am săpat. Du-te la furnace. Da, eu nu știu unde e baza. Bine. Uite, stai. Nu. Care sunt? Deci ți imagine așa neagră. Pentru că Haideți torță. să ne apucăm să facem mai mare aici Uite. zona. Să nu mor Alex. Eu fac aici Please, mai mare help zona me. la abonaților. Hai că îmi dau vreo 20. Fă pe Albert operator. Să-l fac. Acum ce? Ți-ai dat. Așa. Și Operator. o serie. Dacă stați în jos, poți găsi și diamante, da. Eu am ajuns deja la piatra asta, deci vreau să văd unde e o mină. Bă, ce-aș vrea să vin și eu. Stai, unde ți-i gropa? Că sap și eu în jos acolo, lângă gropa Dacă îi ta. trebuie scut. Îi dau scut. Dar nu, tu poți să îți dai TP la mine. Cum? A, dar nu mai săpa, nu mai săpa. Acum dau. Gata. Uite, putem să mergem amândoi. Dar de unde ne putem da Dar teleport? numai că du-te aici, stai că sap. Dar oricum ne trebuie să vin la bază. Du-te.
Și când punem un tort, să punem pentru amândoi. Ce tare. Amu tu pui Cum ar una. fi să ajungem la bedrock? Eu nu știu, dați pe la noi. La fac aici. Îl aud pe nota cum face. Da, eu nu. Știi că pot să-ți dau eu TP la mine? Am nu știu să... Hai că acum îți dau TP la mine. Nu, stai un pic. Da, hai odată. Că am de făcut un chest. Bă, dar tu ai pic. Lapis. Lasă lapisul de la mine. Lapisul de la mine, lasă-l, Da. Alex. L-ai lăsat? Dar nu aveai. Mă duc. Pune o tortă. Nu. Așa. Bă, dar tu ai pickaxe de aer. Bedrock. Mama. Hai să sămpăm. Tu în partea aia tot te duci până și găsești diamante. Așa fășea și colpiri pe hardcore. Să pași și găsa la diamond-uri. Bă, am dat de bedrock. Iron. Vezi? Bă, iar am dat de bedrock. Bă, iar am dat. A, nu. Stai, nu. Bă, iar am dat. Bă, da. Bă, da. Deci numai de bedrock dau. Chestul pot sparge și pot să-i fac ceva. Bă, sparg un bloc și găsesc. S-au pupat. Nu pot pune chestul. Bă, deci, uite-mă. Deci din un steak și ceva am rămas cu 28 de torțe. Dacă nu mă dau de bedrock. Un steak și 32. Bă, iar am dat. Eu nu Cum dau. mi-a făcut baza mea? Deci stai că eu mă duc un pic mai sus și apoi sau că eu numai de bedrock dau. Știți că Casa aia din deal, știi? e ziua 2 deja. Cum am făcut? Ai uitat? Dar pe aici printr-o... A, păi nici nu se poate sparge. Nu, Galina, mie îmi trebuia oaie. Dar de câte luni avem nevoie? Restă Două m-am luni? găsit și eu. Pentru un pat? Eu nu. Da. 3. Deci nu știu să dezvolți Minecraft. Am de când mai jucat Minecraft? De când? De când nu puteam eu să mă joc pe serverul ăla. De foarte mult. De Diamond. No way! Bă, dar n-am pickaxe de iron. Stai că-mi dau TP la tine. N-am pickaxe de iron. Bă, da, meu. Da, știu. Stai un pic. Bro, Diamond. Unde? Mamă. Vezi? Așa fășea colpir. Încă unul. Dar de cum să-mi dau și eu teleport? Bă, dai la chat. Da, da. Bă, am spart-o. Și de unde pot da teleport? Ce? Da. Adică și la lui. Ce? La cine? O zi la Mine sau la Dani. Dar pe ce trebuie să apăs? Ăsta și dai TP. Doamne. De parcă nu te-ai mai jucat. Sau dă-i. Și ce trebuie? Și dă-i de trimis. Teleport? Dă-i de trimis. Bă, da, și tu știi Minecraft. Dă de ăla. Bă, du-te. De redstone. Mama, pickaxe-ul de-aia rămâi să cam sparge. Sparge. Nu uite-te la mea de piatră. Bă, eu n-am găsit până am dar nici n-am dat de bedrock. Sau de sunetul lui Herobrine. De ce a ieșit albet? Asta e Să greu. spart. Și cam atât a fost episodul de azi. Partea a doua o să o continui poate mâine. Poate. Nu mâine, că eu nu pot mâine. Păi, numai eu. Eu mă Cu mine? E fain cu toți. Da, Poate da. mai târziu. Nu, Mai târziu am. Bun. Avem de făcut teme, că eu nu mi le-am făcut. Bine. Și atât a fost. Partea a doua ori o să facem, dar
poți să te joci și puteți să vă jucați și voi, da? Numai că scrieți pe chat și dacă nu vorbiți pe video. Bun, și cam atât a fost. Ne mai vedem. Stați așa, bă. Stați așa un pic. Bă, deci să... Vreau să... Bă, Ionu, auzi, să-mi spargi cobblestone-ul de jos, ok? Oh, bă, sorry, Luis. Am dus sus la Bă, deal. Nu. dar stai că vreau să fac ceva. Hai că avem și eu la voi. Bun, atât a fost episodul. Nu uitați de like și de subscribe. Pa, pa!